Bună seara! Avem o surpriză pentru mirii noștri din seara aceasta. La braț cu iubirea abundanță, că o să pășești în ochii amărnii de povești. Ne cheamă iubirea abundanță, al vieții noi, ca și lumea și speranțe de acum. Iar eu cât voi trăi, te voi iubi. Simt dragostea în inima ta și a ta, eu cât de divin, cât sunt îngăduirea ta, mă voi fi lângă tine și atunci când timpul s-a spus, de la mine mai vreau să știi că atât de voi iubi cerul a făcut așa mireasa mea. Iar eu cât voi trăi, te voi iubi. Aveți și un mesaj de transmis. Draga mea prietenă, te felicit sincer cu ocazia acestei zile minunate în care tu ești fericita mireasă. Să ai parte de împlinirea tuturor așteptărilor tale,
cu referire la viitoarea viață de familie. Să fie ușoară, senină, plină și fericită. Să fiți cea mai frumoasă pereche fidelă și îndrăgostită. Dăruiți-vă grijă unul altuia, căldură, susținere și gingășie. Vă doresc să treceți peste toate greutățile împreună și să vă bucurați de viața familiară fericită sub acoperișul dragostei adevărate. Îmi pare rău că nu am putut să fiu prezent alături de voi, dar vă doresc din suflet, casă de piatră, multă fericire și multă înțelegere. Mulțumim, Alexandru! Dacă dorești să îi transmiți ceva, Da, îi mulțumesc enorm de mult, nu m-aș fi așteptat. cu mare drag. Și noi vă dorim casă de piatră.